Ucraina ca distragere atenției 2. Tranzitele Ucrainei și ce nu s-a văzut la știri. Moraev. Bună ziua și bine ați venit la un nou clip. Vorbeam în videoclipul anterior despre faptul că ceva nu miroase bine, dincolo de motivația războiului. Am înțeles, Putin este omul cu caracteristici de taur, prin prezența planetei Venus în casa întâi în Scorpion, ține la valorile sale, la trecutul istoric, însă nu e totul. O știre aparent banală s-a strecurat cu puțin timp înainte de a începe de a se trage primele salve ale războiului, aceea că în Ucraina, în data de 21 februarie 2022, a fost adoptată legea criptomonedelor și vă spuneam într-un clip anterior cum în casa a doua a valorilor Ucrainei va urma conjuncția Neptun-Jupiter în 12 aprilie, ceea ce presupune că Ucraina poate fi țara pe care se va experimenta financiar, un joc brutal pe care atât vestul cât și estul speră să pună mâna și să câștige de pe urma sa și o să vă explic raționamentul meu în cele ce urmează. Se spune că în criză există și oportunitate, iar ceea ce au înțeles guvernele, odată cu panica generată de pandemie și tot amalgamul de probleme generate de aceasta, este că pentru a se implementa anumite schimbări radicale în viața omului este nevoie de o testare în prealabilă a unor idei, ipoteze, pentru ca populația să accepte aceste lucruri cât mai natural, să nu protesteze. Astfel că totul a început în felul următor, ca un război contra cash-ului. A fost o perioadă în care a fost implementată ideea utilizării cardurilor în locul monedelor fizice. Unele țări au un nivel de acceptare așa de mare a acestui mijloc de plată, încât pare natural, deși unii sociologi avertizează că acest lucru distruge substratul social. Totuși, unele țări încă au păstrat cutuma folosirii bagnotelor în proporție de peste 40%, vorbim despre Australia, Spania, Taiwan, Germania, Irlanda, Singapore, Belgia, dar și altele, conform unui raport din 2017. Totuși, procentele au fost insuficiente, așa că odată cu instaurarea restricțiilor pandemice s-a impus ideea folosirii a bagnotelor cât mai puțin sub pretextul răspândirii virusului. Procentele s-au modificat destul de simțitor în ultimii 2 ani, însă tot nu a fost suficient pentru a se face tranzitul către o paradigmă fiscală nouă. Astfel că s-a introdus certificatul verde atât de controversat, o parte din oameni au acceptat, o parte nu. Însă băncile centrale au acum pe masă proiectul criptomonedelor naționale și trebuie să-l împingă încet spre acceptare, cu toate implicațiile de rigoare, iar acum cred că odată cu acest război are loc o luptă crâncenă de a se testa acest proiect la scară mare, sub emoția războiului, a panicii generalizate și că, sub auspiciul amenințător al colapsului, criptomoneda unui stat este soluția unică, salvatoare, iar cred că Ucraina este țara unde se va testa acest lucru, probabil, acest ultim test, după care cred că se va trece la adoptarea în masă a criptomonedelor naționale reglementate, care nu au nicio treabă cu ideea de criptomonedă, de descentralizare, nici cu anonimitatea, în sfârșit. Se încearcă o mașare către control, un control care să nu fie impus chiar cu bocancul în gură, între ghilimele, emusai să fie acceptat și de public, altfel nu poate fi realizat. Excluderea din societate, precum a fost cea în cazul certificatului verde, nu cred că este o soluție și au înțeles-o și ei. Ați văzut în Canada, cu ocazia protestului Convoiului Libertății, cum au fost blocate toate conturile asociate care au finanțat această mișcare. La fel se poate face și în cazul împotrivirii adopției unei criptomonede, dacă populația care se împotrivește este cumva neglijabilă ca procent. Nu e de mirare că, conform acestei imagini, Canada ocupă locul întâi cu 82,6% la adopția plății cu card. Așa că întrebarea e cine va ajunge prima oară la butoanele Ucrainei? Vestul sau estul, împingându-și propria criptomonedă salvatoare. Oricare ar fi povestea, nu este despre SWIFT. Rusia poate oricând trece la alte opțiuni, însă vor fi revolte masive peste tot prin lume dacă s-ar impune cu forța și e nevoie să se ajungă la o situație de tip false flag creată odată cu acest război. Indiferent cine va ajunge primul la Ucraina, cealaltă va pierde, iar muniția și bombele nu vor mai conta, căci efectul resimțit de acest precedent periculos în economiile actuale va fi amplificat de rețelele globale. Mulțumesc pentru vizionare, o zi bună!